În august anul acesta a sărbătorit 10 ani de la lansare, iar în 2021, odată cu introducerea celei de-a doua generații, a fost cel mai bine vândut model Lexus în Europa. Jumătate dintre unitățile vândute, și chiar mai mult, au fost hibrid. La un moment dat s-a pus problema dacă RAV4, sora ei de platformă, este un deal mai bun decât NX-ul. Review-ul RAV4 2022 este deja pe canal, deci îl poți găsi ușor. NX și RAV4 sunt făcute pe aceeași platformă, adevărat, dar când vine vorba să alegi o mașină, consider că în ceea ce privește criteriile de departajare, platforma îți dă o idee cam cât de mare ar fi mașina, dar nu și cum va fi împărțit spațiul sau cum va fi amenajat, ce materiale vor fi folosite sau cum va fi mașina per total. Partea din față urmărește foarte strâns caracteristicile tipice, ușor agresive, dar nici spatele nu e mai prejos. Nu sunt un mare fan al stopurilor care ies destul de mult în afara caroseriei, dar și acestea pare că merg pe ideea ca spatele să nu fie prea simplu. Totuși, apreciez modul în care parcă îți îndreaptă privirea către sine. Divizii diferite, Lexus fiind divizia de vehicule de lux de la Toyota. Ce înseamnă un deal mai bun? Pentru fiecare dintre noi, un deal mai bun înseamnă ceva diferit în funcție de ce așteptări am de la o mașină. Nu o să intru în polemici, te las pe tine să-mi scrii în comentarii ce urmărești atunci când alegi o mașină. NX-ul este un SUV compact, un crossover de lux, care a putut fi configurat în destul de multe variante de motorizare. Iar aici, în varianta hibrid, NX 300H. Deși văd Lexusul o companie destul de conservatoare, aspectul exterior al acestei mașini este destul de fresh. Se vede că NX-ul este un model început destul de recent. Exteriorul este prunjit și trebuie să recunosc că am o slăbiciune pentru mașinile care lasă impresia că spatele pare sau chiar este vizibil mai ridicat. De ce spuneam că văd Lexusul ca fiind o companie conservatoare? Mi se pare că sunt anumite elemente la interior care îți dau impresia că nu respectă linia fresh pe care merge exteriorul. Consola este un exemplu care îmi dă un sentiment de mixed feelings, pentru că, deși nu are un aspect modern, este funcțională și ușor de folosit. Instrumentarul de bord este un alt exemplu conservator, fiind analog în mare parte. Volanul are reglaj electric, control volum, cruise control, apel, este încălzit și se simte foarte bine la atingere. Încălzirea la volan are un buton, nu pe volan, și puțin contraintuitiv, în stânga jos, dar te obișnuiești. Printre altele, camera de marș arier are o calitate destul de bună, deși ecranul nu este neapărat tocmai cel mai mare. Un touchpad Cu feedback prin vibrații, care merge super bine, neașteptat de bine, și este destul de intuitiv. Lângă suportul de pahare este un compartiment secret, dotat cu o oglindă. Pasagerii din spate nu vor fi dezamăgiți de experiența pe care o vor avea în NX, mai ales că scaunele au opțiunea de a face călătoria mult mai plăcută prin ajustarea poziției spătarului. Opțiune care confirmă că mașina este făcută luând în calcul confortul la nivel global pentru toți ocupanții. Podeaua este plană, deci chiar și pasagerul din mijloc va avea parte de o călătorie comodă. Partea din mijloc există și o cotieră, bineînțeles că pasagerul din mijloc nu este prezent, care are inclusiv suport de pahare ascuns. Foarte panicată mașina asta. O mașină destul de bine antifonată, nu se aud zgomotele din exterior. Deși sistemul de sunet nu este cel de top, se aude foarte, foarte bine chiar cu sistemul standard. Nu am vorbit despre portbagaj și nici nu l-am filmat, dar portbagajul nu este foarte, foarte mare. Totuși trebuie să ținem cont de faptul că este un crossover compact și spațiul din portbagaj a fost puțin afectat de faptul că pasagerii din spate stau foarte, foarte comod și au un spațiu destul de mare.
Într-adevăr, dacă nu ești obișnuit cu genul ăsta de cutie, CFT-ul o să-ți dea ceva bătăi de cap până când o să te obișnuiești, dar nu este ceva complicat. Modul sport face un pic de diferență la modul în care pleacă mașina și reacționează în general, însă cel mai probabil majoritatea timpului va fi folosită în modul eco sau normal, că până la urmă mașina a fost achiziționată hibrid tocmai în ideea de a merge eco. Nu este o mașină sport, nu reacționează ca o mașină sport, deci dacă ți iei în ideea de a folosi modul sport pentru a merge într-un anumit fel cu mașina, nu este alegerea tocmai potrivită, deși mașina este una care are materiale premium, deși sunt anumite zone în care sunt materiale moi și în plus de asta toate piesele sunt foarte bine fixate. Pe lateralele consolei centrale este un șurub. Sincer, nu știu ce a fost în capul lor când l-au folosit așa și de ce este expus. Chiar nu am înțeles chestia asta și dacă aveți voi un răspuns, lăsați-l vă rog în comentarii.